Vreau să înțelegeți un lucru foarte clar. Dacă ai 65 de ani, nu ești bătrân. Ești bătrân când ai renunțat să mai crezi că există mare lucru de făcut pentru tine, că poți să înveți, să călătorești cu ai tăi, să te bucuri de viață și să aduci bucurie celor din jurul tău. Bineînțeles că există și o componentă biologică care își spune cuvântul, dar este o diferență colosală între un om de 80 de ani care poate să joace la nunta nepoților lui, să spunem, și unul care stă imobilizat în pat și se roagă să-l ia Dumnezeu odată pentru că s-a săturat să se chinuie și să-i chinuie și pe cei din jurul lui. Dacă ai peste 65 de ani, ori cunoști pe cineva peste 65 de ani, acest video îți este dedicat. Există un paradox pe care nu reușesc să-l înțeleg sau, poate reușesc, dar este prea scurt acest video pentru asta. Trăim într-o perioadă în care avem foarte multe săli de fitness, foarte multe cabinete de recuperare medicale, dispozitive medicale, foarte multe, mai multe ca oricând. Cu toate astea, milioane de oameni, asta doar în România vorbesc, trăiesc cu dureri, cu probleme, merg din ce în ce mai greu și își pierd încet independența. Independența, da. Rețineți acest lucru. În tot acest timp, piața este plină de soluții rapide. Un aparat nou, o infiltrație, un supliment care promite să refacă cartilajul, cineva care îți pocnește niște articulații părând că s-a întâmplat ceva spectaculos, o procedură care sună impresionant și multe altele. De multe ori pleci cu senzația că ai primit foarte mult tratament, dar peste câteva săptămâni sau peste câteva luni ești din nou în același loc. Nu spun că toate aceste lucruri sunt inutile. Unele au indicații foarte clare și își au locul lor. Problema apare atunci când devin un substitut pentru ceea ce schimbă cu adevărat funcționalitatea omului. Adică mișcarea dozată, exercițiul dozat corect și educația alimentară. Bineînțeles, consecvența acestor lucruri, pentru că nu poți să faci floare cu o primăvară. Așa că în loc să mai fac încă un video despre ce mă interesează pe mine, m-am gândit să fac un video despre cum să ajut niște oameni cu niște probleme, niște oameni reali cu niște probleme reale. Așa că ofer un program de recuperare timp de 3 luni unor persoane peste 65 de ani. Vom folosi o aplicație online pentru tragere la sorți și voi înregistra procesul pentru transparență maximă. Programul include o consultație nutrițională cu Carmen Pleșa, nutriționist, pentru că nu putem să vorbim într-adevăr despre funcționalitate și independență fără să luăm omul ca întreg. Bun. Deci, 3 luni, 3 ședințe pe săptămână, 36 de întâlniri. Vom face o evaluare clinică completă, aproape completă, dar suficientă, pentru că suntem online. Vom măsura obiectiv unde suntem la început și unde ajungem după 3 luni, folosind teste validate și indicatori funcționali. 3 zile pe săptămână, timp de 3 luni. Tot ce trebuie să faceți pentru a participa este să dați follow acestei pagini, LM Kinetic, share acestui video și să acceptați documentarea publică a cazului pentru a ajuta și pe alții, bineînțeles, prin exemplul dumneavoastră, pentru că, fără nicio exagerare, veți fi un exemplu demn de urmat. Bun, perfect. Și va mai fi de completat un formular. În mod normal, acest program ar valora undeva la 3600 de RON, dar îl ofer în întregime gratuit.
Scopul nu este să ofer un premiu, ci să arăt că se poate face, să arăt cum se pot face lucrurile corect și consecvent și ce se întâmplă dacă facem asta. Există o singură condiție. Îmi doresc oameni care vor să participe cu adevărat. De aceea, cei 3 participanți vor depune o garanție de 1000 de lei pe care o vor primi integral înapoi la finalul programului. Nu este o taxă, ci o garanție de implicare. Pentru că refuz să ocup locul unui om care chiar își dorește să muncească pentru recuperarea lui cu cineva care poate se plictisește la jumătate. Pentru că la final vreau să existe 3 oameni cu rezultate. Da? Deci nu doar să vorbim despre cât de frumoasă ar putea să fie viața. Deci, share, subscribe și completați formularul. Toate cele bune, ne revedem curând!